Bine ați venit! Top 7 imagini rare și înfricoșătoare de Google Maps. Nu mi-a ieșit. Și haideți să continuăm! Sau să începem, cum vreți. Google Street View e o caracteristică de Google Maps ce proporționează panoramici la nivel de stradă, ce permite usuarilor să vadă părți din orașul selecționat. Între imaginile lor au găsit lucruri misterioase, foarte misterioase și presupuse scene de crimă. Bine ați venit! Acestea sunt top 7 imagini cele mai înfricoșătoare. Google Earth. Pe locul numărul 7. Această fotografie a fost făcută în Franța în august 2008 și arată o figură foarte rară cu un aspect ciudat într-un balcon dintr-un apartament. Imaginea a fost difuzată foarte repede, fiind foarte dezbătută de pasionații de paranormal. Probabil este un manechin sau un fel de figură ciudată. Ciudat lucru este că, revăzând imaginile, echipa de Google Street View a decis să încețoșeze imaginea ca și cum se vedea ceva în ea ce aveau nevoie să ascundă. Pe locul numărul 6, această imagine arată ce ar putea să fie câteva persoane târând un corp după ei de-a lungul unui dog, însângerat. Presupusul delict a avut loc într-un dog din Almer, Países Bajos. Poliția a fost informată de imediat. După o investigație intensă, au determinat că nu era niciun fel de tip de crimă. Era doar o plimbare inocentă de doi prieteni, ce părea să fie urmele unui corp cu sânge. În realitate era doar un cățel care se scutura de apă. Pe locul numărul 5. În această imagine satelit de Google putem vedea un triunghi foarte mare în mediul unui deșert în Whitman, Arizona. Triunghiul formează un drum ciudat, fără ieșire, având în vedere că e în mijlocul de nicăieri. Ar fi tentant gândind că era ceva din altă planetă, dar în realitate era doar o pistă auxiliară de aterizare pentru piloți folosită în al doilea război mondial, pentru practicări de aterizare sau cel puțin e ceea ce vor ei să crede. Pe locul numărul 4, această poză a fost făcută aproape de la stația de Mitaka, Tokyo, în martie 2003. Cel mai ciudat lucru din această fotografie este că nimic din acesta a fost un montaj. Doar sunt 8 persoane plimbându-se pe stradă folosind capete de porumbei. Pe locul numărul 3, această poză este din anul 2012. Se pare că Google Street a capturat o omucidere îngrozitoare. Imaginea a ajuns chiar și până la știri când poliția din Wilmington au vorbit cu cetățenii cerându-le ajutor pentru a rezolva misteriul de cine era în cabina acelei dube, de cine conducea. După o mare investigație, conductorul a rezultat un salvamar, iar fata din spatele dubei era doar păpușa lui de practică pentru a oferi primul ajutor. Pe locul numărul 2. Aici se poate vedea o presupusă naștere de un copil în stradă. A fost capturată de camerele de înregistrare de Google în momentul în care au trecut pe acolo. Nu există mai multă informație cu respect la acest video. Pe locul numărul 1 avem o altă imagine tulburătoare. Aici vedem un câmp plin cu o mulțime de oameni înfiorători, în picioare, stând în picioare, în jur. După o inspecție mai apropiată, s-a determinat că erau doar o mulțime de, ce credeți, spărători de ciori. Și aceasta a fost prezentarea mea pe ziua de astăzi. Dați like dacă v-a plăcut, subscriviți-vă și ne vedem în următorul video. Vă trimit foarte mulți popiși pentru toți. Pa, pa! O să vă arăt șosetele mele terorifice.